Pogolșa, viceministru Ministerul Educației, Culturii și Cercetării. Господин Гагауз, ответ на ваш запрос. Stimate domnule vicepreședinte a Parlamentului, stimate domnule deputat al Parlamentului Fedor Găgăuz, onorată asistență. Cu referire la solicitarea deputatului Parlamentului privind crearea unei secții în cadrul Ministerului Educației, Culturii și Cercetării cu privire la procesul de monitorizare a educației minorităților naționale, Ministerul Educației, Culturii și Cercetării vine cu următoarele informații. Cu adevărat, faptul că în perioada anilor 96-2006, în cadrul Ministerului Educației, a funcționat secția minorităților naționale, iar în acel timp, în cadrul Ministerului Educației, menționăm că funcționau circa 150-200 de colaboratori ai Ministerului Educației. Actualmente, în rezultatul implementării reformelor structurale ale Guvernului Republicii Moldova și a comasării celor trei ministere, Ministerul Educației, Ministerul Culturii și domeniul cercetării, efectivul s-a micșorat de 3 ori, astfel numărul colaboratorilor Ministerului Educației, Culturii și Cercetării constituie 100 de persoane. Totodată, atenția acordată procesului educațional pentru minoritățile naționale rămâne în continuare o prioritate a Ministerului Educației, Cercetării și Culturii și în acest context vrem să vă informăm că în cadrul acestui minister, mai cu seamă în cadrul Direcției Învățământ General al Ministerului, activează un specialist, doctor în științe pedagogice, care se ocupă de problemele de elaborare a politicilor cu privire la organizarea procesului educațional al minorităților naționale, concomitent fiind și specialist de limbă și literatură ucraineană. În subdiviziunile Ministerului Educației, care sunt subordonate acestuia, în agenții și în inspectoratul școlar, funcționează de asemenea specialiști care monitorizează procesul educațional în școlile sau în instituțiile educaționale ale minorităților naționale. Astfel, în Agenția Națională pentru Curriculum și Examinare, subdiviziunea Ministerului Educației activează un specialist de limbă și literatură bulgară, iar în cadrul Inspectoratului Național Școlar activează un specialist de limbă rusă. Un specialist care era responsabil de limba găgăuză și a fost recent pensionat, va fi anunțat concurs pentru antrenarea acestui specialist în continuare și pentru monitorizarea procesului educațional ce ține de minoritatea națională găgăuză. Recent vreau să spun că practic toți specialiștii nominalizați activează în colaborare și acoperă soluționarea tuturor problemelor privind respectarea drepturilor la studii și educație a minorităților naționale, iar Ministerul Educației, Culturii și Cercetării monitorizează permanent realizarea politicilor educaționale pentru minoritățile naționale. În context, vreau de asemenea să vă informez, stimate domnule deputat, că Ministerul Educației, Culturii și Cercetării a transmis răspunsul înscris la solicitarea noastră în data de 24 octombrie 2017. Mulțumesc, doamna Pogolșa. Пожалуйста, господин. Да, mulțumesc, доamна вице-министру. У меня прежде всего есть вопрос. Вы сказали, что есть штатная единица, отвечающая, которая, если будет заполнена, будет отвечать за гагаузский язык. Это отдельная единица или это дополнительная обязанность какой-то другой штатной единицы в рамках министерства? Aceasta este o unitate în cadrul Inspectoratului Național Școlar, care va fi responsabilă de monitorizarea procesului educațional în școlile ce țin de minoritatea găgăuză. În școlile cu predare în limba rusă sau în școli în care la treapta primară se predau suplimentar 3 ore de limbă maternă găgăuză și o oră de istorie, cultura și civilizația poporului găgăuz. Спасибо. Вы знаете, ответ ваш не удовлетворяет. Почему? Потому что вы практически
поверхностно относитесь к той проблеме, которая поднимается не менее чем 1/3 части нашего населения. Вы знаете, что проблема данная была озвучена на разных площадках представителями наших национальных меньшинств, которые требовали, чтобы вы восстановили в рамках министерства данную структуру, чтобы штатные единицы были ответственны за развитие, не только мониторизацию, а за развитие и поддержку развития языков национальных меньшинств, проживающих на территории Республики Молдова. Вы пошли на определенную бюрократическую хитрость, возложив дополнительно к основным обязанностям функции по поддержке языков наших национальных меньшинств, проживающих в Республике Молдова. Я думаю, что такой поверхностный подход, он подтверждает пренебрежительное отношение к большому количеству наших граждан. И хочу сказать, что в связи с тем, что я не удовлетворен ответом, я поставлю вопрос вновь перед комиссией по правам человека, чтобы вы наконец услышали. Хочу напомнить, что данная проблема уже давно, мы ее обсуждаем, но вы уходите от ответа. Год назад практически я с таким же обращением обратился в Министерство образования, получил ответ, что в рамках структурных изменений учтется эта проблема. Впоследствии от имени комиссии по правам человека было направлено обращение премьер-министра, чтобы учли в рамках структурных изменений данную проблему. Прошло 10 месяцев, проблема не решена. Сегодня вы приходите с вот таким вариантами ее решения, что фактически не решает проблему. Потому что монетизировать не только нужно оказывать содействие в подготовке учебных пособий для дошкольных, средних учебных заведений. Нужно адаптировать куррикулумы и так далее. То есть это отдельный сегмент деятельности Министерства образования и требует определенных профессиональных образований, на мой взгляд, отдельного структурного подразделения, которое может быть секцией названо, там 3, 4, 5 человек, которые должны этой проблемой заниматься. Неужели из 100 единиц, штатных единиц, не находится 3-4, я не знаю, сколько единиц, для того, чтобы профессионально этим vопроsом занимались? Spasibo. Dacă îmi permiteți o remarcă. Deci, eu menționez încă o dată că în cadrul Ministerului există o persoană care este responsabilă în responsabilitățile de bază acestei persoane între monitorizarea educației în școlile cu predarea în limba găgăuză. Predarea în limba bulgară, predarea în limba rusă și predarea în limba ucraineană, completamente cu referire la politicile educaționale pentru minoritățile naționale. Vreau să menționez că standardele educaționale și curicula disciplinare pentru școlile naționale și pentru școlile alolingve, iar în mare majoritate a școlilor unde studiază minoritățile naționale se predă în limba rusă, sunt aceleași, sunt identice. Ori Ministerul Educației nu elaborează suporturi didactice, manuale, el doar le aprobă. Și Ministerul Educației, Culturii și Cercetării întotdeauna este absolut deschis către orice solicitare care vine din cadrul acestor instituții. Ceea ce ține de standarde, de curicula, de plan cadru, ele sunt identice pentru toate școlile, repet, naționale, alolingve și pentru acele școli unde la treapta primară se predă în clase separate limba găgăuză, ucraineană, rusă sau bulgară. În acest context vreau să zic că politica în domeniul educațional este una
abordarea este holistică și unilaterală asupra tuturor instituțiilor de educație. Iar toate solicitările și toate problemele care apar în cadrul anului școlar, noi ne străduim și ne vom strădui în continuare să le rezolvăm exact astfel cum sunt rezolvate și cele din clasele școlilor naționale și alolingue. Cu referire la introducerea a noi obiecte, istoria și cultura și tradițiile popoarelor, minorităților naționale. Acum, la moment, suntem în cadrul evaluării stării curicula disciplinare și elaborării a unei noi generații de curicula. Și avem grupuri separate, formate, din specialiști notorii din cadrul instituțiilor în care se predau în limbile minorităților naționale pentru evaluarea și pentru dezvoltarea în continuare și sprijinirea limbilor minorităților naționale. Vreau să vă afirm că Ministerul Educației, Culturii și Cercetării înțelege și este foarte sensibil la toate problemele care apar în aceste instituții. Iar răspunsul meu nu este unul birocratic. Vreau să mă înțelegeți că Direcția Învățământ General, care avea pe timpuri 25 de colaboratori, 17 anul trecut, acum a rămas cu doar 12 colaboratori care, de fapt, coordonează și monitorizează activitatea întregului sistem educațional. Am în vedere instituțiile din cadrul învățământului general, care sunt peste 1300 de instituții. Deci, în situația care s-a creat, noi credem că aceasta este o oportunitate, dar în continuare, orice specialist din cadrul Direcției Învățământ General va fi întotdeauna foarte prompt la toate acele probleme care vor apare și în instituțiile minorităților naționale. Да, спасибо. Тем не менее, вы сказали, что в рамках штатных единиц есть единица, отвечающая за гагаузский язык. Тогда у меня возникает вопрос. Точнее, вы сказали «имелся». Имелся и имеется. У меня возникает вопрос. Госпожа столетняя, года 2 уже не работает, ушла на пенсию. Почему на протяжении долгого периода времени эта штатная единица не была заполнена, несмотря на то, что была подобрана и кандидатура, которая имела и ученую степень, и по всем критериям подходила для того, чтобы занять эту должность. Это первая часть вопроса. И второе. Вы говорите о том, что в аппарате министерства нет ответственных, у аппарата министерства нету задачи в подготовке учебных пособий для аллолингвов. А кто тогда занимается проблемами подготовки, допустим, учебников для национальных меньшинств, в частности, гагаузского этноса? Deci nu numai pentru minoritățile naționale, dar în general, în atribuțiile Ministerului Educației nu intră elaborarea manualelor. Deci manualele sunt elaborate de către autorii de manuale prin concurs organizat. Ministerul Educației doar aprobă manualele care susțin concursul, atât pentru școala națională, cât pentru școlile alolingve, cât și pentru școlile pentru minoritățile naționale. Deci Ministerul Educației elaborează doar și aprobă doar produse curriculare și este responsabil de ele. Acesta este planul cadru de învățământ, standardele educaționale, curricula disciplinare. Suporturile didactice, manualele și tot ceea ce ține de organizarea și desfășurarea eficientă a procesului educațional sunt elaborate adiacent cu sprijinul profesorilor universitari, cu sprijinul colaboratorilor Institutului de Științe a Educației, cadrelor didactice, cu sprijinul întregii comunități, în cadrul diferitor proiecte naționale și internaționale. Atribuția Ministerului... Этнического меньшинства никто в стране не отвечает за подготовку учебных пособий. Так можно понимать. И вы не ответили на вторую часть вопроса. Я, наверное, перейду на русский язык, потому что мне кажется, что мы друг друга не понимаем, извините. Я не говорила ничего насчет нацменьшинства гагаузов.
Я говорила, что политика Министерства просвещения, культуры и науки относится ко всем одинаково, ко всем детям, которые занимаются как в румынских, в русских и в школах национальных меньшинств. И разработка учебников не входит в обязанности. Извините, Министерство действительно координирует Всё и понял, мониторизирует. что вы сказали. Просто ситуация такова. В государстве есть различные структуры, которые в отношении мажоритарного большинства проводят соответствующую работу. Нет, Подготовка. А в отношении национальных меньшинств эту работу не проводят. Вот это я в хотел общем сказать, порядке вы не все услышали. делают. Зачем вы выделяете и говорите такие вещи? Где в Госпожа общем вице-министр объясняет, что ко всем одинаковый подход, хоть к сегодняшнему. Ситуация такова, что в государстве нету структуры, отвечающей... Ну, не за отдельно политику. для кого-то нету, для всех есть. Ее нету. Вот такой подход. Это неправильный подход, говорим об этом. Ну это, наверное, другой вопрос. И вторую часть вопроса, пожалуйста, в отношении вакансии, которая образовалась с момента ухода столетней. Почему до sих păr? Da, stimate Ana domnule ne- deputat, dumneavoastră Domnișoară. cunoașteți că activitatea mea în cadrul Ministerului nu este atât de lungă și eu nu pot să răspund de ce până acum, cu adevărat, doamna Stoletnia este timp de când a fost a plecat pentru că vârsta de pensionare deja nu mai permitea să activeze, dar aveți promisiunea mea că începând de ziua de luni, împreună cu doamna ministru vom pune această întrebare și va fi anunțat concurs pentru angajarea unei persoane în cadrul Agenției de Evaluare și Curriculum, unde activa doamna Stoletnia pentru a satisface solicitarea dumneavoastră. Да, спасибо огромное. Давно ожидаем этого конкурса. Насколько я знаю, региональные власти имеют уже кандидатуру. И я думаю, что совместно с руководством Главного управления образования в ближайшее время эту задачу вы решите. Eu mă Спасибо bucur că огромное. noi cu dumneavoastră am ajuns la un numitor comun și sper că situația se va rezolva. Mulțumesc, doamna viceministru. Mulțumesc. Domnul Țapoveț, întreabă Pagolșa, viceministru Ministerul Educației, Culturii și Cercetării. Господин Гагаус, ответ на ваш запрос. Stimate domnule vicepreședinte a Parlamentului, stimate domnule deputat al Parlamentului Fiodor Găgăuz, onorată asistență. Cu referire la solicitarea deputatului Parlamentului privind crearea unei secții în cadrul Ministerului Educației, Culturii și Cercetării cu privire la procesul de monitorizare a educației minorităților naționale, Ministerul Educației, Culturii și Cercetării vine cu următoarele informații. Cu adevărat, faptul că în perioada anilor 96-2006, în cadrul Ministerului Educației, a funcționat secția minorităților naționale, iar în acel timp, în cadrul Ministerului Educației, menționăm că funcționau circa 150-200 de colaboratori ai Ministerului Educației. Actualmente, în rezultatul implementării reformelor structurale ale Guvernului Republicii Moldova și a comasării celor 3 ministere, Ministerul Educației, Ministerul Culturii și domeniul cercetării, efectivul s-a micșorat de 3 ori, astfel numărul colaboratorilor Ministerului Educației, Culturii și Cercetării constituie 100 de persoane. Totodată, atenția acordată procesului educațional pentru minoritățile naționale rămâne în continuare o prioritate a Ministerului Educației, Cercetării și Culturii și în acest context vrem să vă informăm că în cadrul acestui minister, mai cu seamă în cadrul Direcției Învățământ General al Ministerului, activează un specialist, doctor în științe pedagogice, care se ocupă de problemele de elaborare a politicilor cu privire la organizarea procesului educațional al minorităților naționale, concomitent fiind și specialist de limbă și literatură ucraineană. În subdiviziunile Ministerului Educației, care sunt subordonate acestuia, în agenții și în inspectoratul școlar, funcționează de asemenea specialiști care monitorizează procesul educațional
în școlile sau în instituțiile educaționale ale minorităților naționale. Astfel, în Agenția Națională pentru Curriculum și Examinare, subdiviziunea Ministerului Educației activează un specialist de limbă și literatură bulgară, iar în cadrul Inspectoratului Național Școlar activează un specialist de limbă rusă. Un specialist care era responsabil de limba găgăuză și a fost recent pensionat, va fi anunțat concurs pentru antrenarea acestui specialist în continuare și pentru monitorizarea procesului educațional ce ține de minoritatea națională găgăuză. Recent, vreau să spun că practic toți specialiștii nominalizați activează în colaborare și acoperă soluționarea tuturor problemelor privind respectarea drepturilor la studii și educație a minorităților naționale, iar Ministerul Educației, Culturii și Cercetării monitorizează permanent realizarea politicilor educaționale pentru minoritățile naționale. În context, vreau de asemenea să vă informez, stimate domnule deputat, că Ministerul Educației, Culturii și Cercetării a transmis răspunsul înscris la solicitarea noastră în data de 24 octombrie 2017. Mulțumesc, doamna Pogosу. Пожалуйста, господин. Да, mulțumesc, doamna вице-министру. У меня прежде всего есть вопрос. Вы сказали, что есть штатная единица, отвечающая, которая, если будет заполнена, будет отвечать за гагаузский язык. Это отдельная единица или это doполнительная обязанность какой-то другой штатной единицы в рамках министерства? Aceasta este o unitate în cadrul Inspectoratului Național Școlar, care va fi responsabilă de monitorizarea procesului educațional în școlile ce țin de minoritatea găgăuză. În școlile cu predare în limba rusă sau în școlile în care la treapta primară se predau suplimentar 3 ore de limbă maternă găgăuză și o oră de istorie, cultura și civilizația poporului găgăuz. Спасибо. Вы знаете, ответ ваш не удовлетворяет. Почему? Потому что вы практически поверхностно относитесь к той проблеме, которая поднимается не менее чем 1/3 части нашего населения. Вы знаете, что проблема данная была озвучена на разных площадках представителями наших национальных меньшинств, которые требовали, чтобы вы восстановили в рамках министерства данную структуру, чтобы штатные единицы были ответственны за развитие, не только мониторизацию, а за развитие и поддержку развития языков национальных меньшинств, проживающих на территории Республики Молдова. Вы пошли на определенную бюрократическую хитрость, возложив дополнительно к основным обязанностям функции по поддержке языков наших национальных меньшинств, проживающих в Республике Молдова. Я думаю, что такой поверхностный подход, он подтверждает пренебрежительное отношение к большому количеству наших граждан. И хочу сказать, что в связи с тем, что я не удовлетворен ответом, я поставлю вопрос вновь перед Комиссией по правам человека, чтобы вы наконец услышали. Хочу напомнить, что данная проблема уже давно, мы ее обсуждаем, но вы уходите от ответа. Год назад практически я с таким же обращением обратился в Министерство образования, получил ответ, что в рамках структурных изменений учтется эта проблема. Впоследствии от имени Комиссии по правам человека было направлено обращение премьер-министра, чтобы учли в рамках структурных изменений данную проблему. Прошло 10 месяцев, проблема не решена. Сегодня вы приходите с вот таким вариантами ее решения, что фактически не решает проблему.
Потому что монетизировать не только нужно оказывать содействие в подготовке учебных пособий для дошкольных, средних учебных заведений. Нужно адаптировать куррикулумы и так далее. То есть это отдельный сегмент деятельности Министерства образования и требует определенных профессиональных образований, на мой взгляд, отдельного структурного подразделения, которое может быть секцией названо, там 3, 4, 5 человек, которые должны этой проблемой заниматься. Неужели из 100 единиц, штатных единиц, не находится 3-4, я не знаю, сколько единиц, для того, чтобы профессионально этим вопросом занимались? Spasibo. Dacă îmi permiteți o remarcă. Deci, eu menționez încă o dată că în cadrul Ministerului există o persoană care este responsabilă în responsabilitățile de bază acestei persoane între monitorizarea educației în școlile cu predarea în limba găgăuză, predarea în limba bulgară, predarea în limba rusă și predarea în limba ucraineană, completamente cu referire la politicile educaționale pentru minoritățile naționale. Vreau să menționez că standardele educaționale și curicula disciplinare pentru școlile naționale și pentru școlile alolingve, iar în mare majoritate a școlilor unde studiază minoritățile naționale se predă în limba rusă, sunt aceleași, sunt identice. Ori Ministerul Educației nu elaborează suporturi didactice, manuale, el doar le aprobă. Și Ministerul Educației, Culturii și Cercetării întotdeauna este absolut deschis către orice solicitare care vine din cadrul acestor instituții. Ceea ce ține de standarde, de curicula, de plan cadru, ele sunt identice pentru toate școlile, repet, naționale, alolingve și pentru acele școli unde la treapta primară se predă în clase separate limba găgăuză, ucraineană, rusă sau bulgară. În acest context vreau să zic că politica în domeniul educațional este una, abordarea este holistică și unilaterală asupra tuturor instituțiilor de educație. Iar toate solicitările și toate problemele care apar în cadrul anului școlar, noi ne străduim și ne vom strădui în continuare să le rezolvăm exact astfel cum sunt rezolvate și cele din clasele școlilor naționale și alolingve. Cu referire la introducerea a noi obiecte, istoria și cultura și tradițiile popoarelor, minorităților naționale. Acum, la moment, suntem în cadrul evaluării stării curicula disciplinare și elaborării a unei noi generații de curicula. Și avem grupuri separate, formate, din specialiști notorii din cadrul instituțiilor în care se predau în limbile minorităților naționale pentru evaluarea și pentru dezvoltarea în continuare și sprijinirea limbilor minorităților naționale. Vreau să vă afirm că Ministerul Educației, Culturii și Cercetării înțelege și este foarte sensibil la toate problemele care apar în aceste instituții. Iar răspunsul meu nu este unul birocratic, vreau să mă înțelegeți că Direcția Învățământ General, care avea pe timpuri 25 de colaboratori, 17 anul trecut, acum a rămas cu doar 12 colaboratori care, de fapt, coordonează și monitorizează activitatea întregului sistem educațional. Am în vedere instituțiile din cadrul învățământului general, care sunt peste 1300 de instituții. Deci, în situația care s-a creat, noi credem că aceasta este o oportunitate, dar în continuare, orice specialist din cadrul Direcției Învățământ General va fi întotdeauna foarte prompt la toate acele probleme care vor apare și în instituțiile minorităților naționale. Да, спасибо. Тем не менее, вы сказали, что в рамках штатных единиц есть единица, отвечающая за гагаузский язык. Тогда у меня возникает вопрос. Точнее, вы сказали «имелся». Имелся и имеется. У меня возникает вопрос.
Госпожа столетняя года 2 уже не работает, ушла на пенсию. Почему на протяжении долгого периода времени эта штатная единица не была заполнена, несмотря на то, что была подобрана и кандидатура, которая имела и ученую степень, и по всем критериям подходила для того, чтобы занять эту должность. Это первая часть вопроса. И второе. Вы говорите о том, что в аппарате министерства нет ответственных, у аппарата министерства нету задачи в подготовке учебных пособий для аллолингвов. А кто тогда занимается проблемами подготовки, допустим, учебников для национальных меньшинств, в частности, гагаузского etnosa? Deci nu numai pentru minoritățile naționale, dar în general, în atribuțiile Ministerului Educației nu intră elaborarea manualelor. Deci manualele sunt elaborate de către autorii de manuale prin concurs organizat. Ministerul Educației doar aprobă manualele care susțin concursul, atât pentru școala națională, cât pentru școlile alolingve, cât și pentru școlile pentru minoritățile naționale. Deci Ministerul Educației elaborează doar și aprobă doar produse curriculare și este responsabil de ele. Acesta este planul cadru de învățământ, standardele educaționale, curricula disciplinare. Suporturile didactice, manualele și tot ceea ce ține de organizarea și desfășurarea eficientă a procesului educațional sunt elaborate adiacent cu sprijinul profesorilor universitari, cu sprijinul colaboratorilor Institutului de Științe a Educației, cadrelor didactice, cu sprijinul întregii comunități, în cadrul diferitor proiecte naționale și internaționale. Atribuția Ministerului... Этнического меньшинства никто в стране не отвечает за подготовку учебных пособий. Так можно понимать. И вы не ответили на вторую часть вопроса. Я, наверное, перейду на русский язык, потому что мне кажется, что мы друг друга не понимаем, извините. Я не говорила ничего насчет нацменьшинства гагаузов. Я говорила, что политика Министерства просвещения, культуры и науки относится ко всем одинаково, ко всем детям, которые занимаются как в румынских, в русских и в школах национальных меньшинств. И разработка учебников не входит в обязанности. Извините, Министерство действительно координирует и мониторизирует. Что вы сказали. Просто ситуация такова. В государстве есть различные структуры, которые в отношении мажоритарного большинства проводят соответствующую работу. Нет, Подготовка. А в отношении национальных меньшинств эту работу не проводят. Вот это я в хотел общем сказать, порядке вы не все услышали. делают. Зачем вы выделяете и говорите такие вещи? Где в Госпожа общем вице-министр объясняет, что ко всем одинаковый подход, хоть к сегодняшнему... Ситуация такова, что в государстве нету структуры, отвечающей... Ну, не за отдельно поддержку. для кого-то нету, для всех есть. Ее нету. Вот такой подход. Это неправильный подход, говорим об этом. Ну это, наверное, другой вопрос. И вторую часть вопроса, пожалуйста, в отношении вакансии, которая образовалась с момента ухода столетней. Почему до sих păr? Da, stimate Ana domnule ne deputat, dumneavoastră zămișină. cunoașteți că activitatea mea în cadrul Ministerului nu este atât de lungă și eu nu pot să răspund de ce până acum. Cu adevărat, doamna Stoletnia este timp de când a fost a plecat pentru că vârsta de pensionare deja nu mai permitea să activeze, dar aveți promisiunea mea că începând de ziua de luni, împreună cu doamna ministru vom pune această întrebare și va fi anunțat concurs pentru angajarea unei persoane în cadrul Agenției de Evaluare și Curriculum, unde a activat doamna Stoletnia pentru a satisface solicitarea dumneavoastră. Да, спасибо огромное. Давно ожидаем этого конкурса. Насколько я знаю, региональные власти имеют уже кандидатуру. И я думаю, что совместно с руководством Главного управления образования в ближайшее время эту задачу вы решите. Eu mă Спасибо bucur că огромное. noi cu dumneavoastră am ajuns la un numitor comun și sper că situația se va rezolva. Mulțumesc, doamnă viceministru. Mulțumesc. Domnul Țap, aveți întrebări?